cu noi toți din sala asta suntem rezultatul, într-o anumită măsură, rezultatul politicilor domnului ministru Malița, când în perioada 71-72 a luat câteva decizii fundamentale. De exemplu, introducerea limbilor străine în școli. Engleza, germana erau excepții. Introducerea conceptului de management. Introducerea calculatorului și dezvoltarea departamentelor de matematică și IT și informatică în universități, care după aceea a produs efecte la nivelul întregii societăți. Studiile prospective și nu la nivelul României, ci la nivel mondial. Clubul de la Roma este un studiu care și astăzi este considerat extrem de important și asupra căruia se fac aprecieri pozitive. Deci mesajul pe care Mihnea și cu mine vrem să-l transmitem astăzi este acela că trebuie să ne uităm în trecut, să vedem ce s-a făcut bun și să respectăm și oamenii și măsurile care au fost adoptate și să mergem mai departe construind pe această fundație. Am avut ocazia, în calitate de rector, să-i mânez titlul de doctor honoris causa în numele Politehnicii acum o scurtă perioadă și am auzit încă o dată și încă o dată o alocuțiune excepțională vorbind despre ce înseamnă să identifici rolul fiecăruia în societate și să poți să sprijini fiecare acest rol asumat de o universitate sau de un om în viață. Am putut să lucrez din cauza unui prim-ministru extraordinar care a fost Ion Gheorghe Maurer și care era un talent în materie de diplomație și am învățat multe de la el, câștigând oarecare independență de gândire și de comportament. De aceea, când am venit aici, mi-am permis câteva lucruri la început să le fac după capul meu și repede, până nu se dezbat sau discută foarte mult și cam fără aprobările și formale ale Parlament, Guvern, etc., zicând că ministerul este, bineînțeles, al Guvernului Român și al statului român și trebuie să-și facă datoria. Trebuie creată catedră de informatică. Trebuie să creăm facultăți. Dacă am face și licee de informatică, viitorul să fie posibil și dezirabil. Plachetă de la... și aici o diplomă și sperăm ca să mai putem să facem astfel de acțiuni. Noi vă mulțumim că ați venit. Într-o casă a diplomelor. Într-o casă a diplomelor? Nu, lăsa. Mersi frumos. Și vă invităm alături unde mai sunt și alți colegi din minister. Dar am și Chico. Am mai venit aici să vă vedem de eveniment. Ministrul de Finanțe al Educației.